acolo jos. Sunt foarte nerăbdător să lansez nălucile la apă. Ca să nu mai zic că arde nerăbdare să prind ceva. Sper că voi reuși să prind ceva. Salutare și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Mă aflu la mare. V-am spus că vin să fac un pescuit la Sea Bass. Am venit undeva în capătul de vest al Angliei. Avem aici în spatele meu Marea Celtică, sau ce să ne mai căcăm pe noi, Oceanul Atlantic, oameni buni. Pe malul celălalt avem Canada și America. Americani, faceți cu mâna. Și ce să mai lungim? Hai să încep pescuitul și să vedem ce se întâmplă. La un asemenea stil de pescuit, într-o astfel de zonă, îți trebuie și abilități de capră neagră pentru a escalada aceste stânci. Wow! Ce avem noi aici? Destul de dificil să cobor la apă pe aici. Mă gândesc dacă să mă încumet sau nu. Nu știu în ce stadiu e marea acum. Dacă e flux sau reflux. Ca să știu dacă o să crească sau o să scadă apa. Coborâm cu grijă, să nu ne rănim. Încerc să-mi dau seama după urmele de pe bolovani unde e nivelul apei când e crescută maxim. Diferența dintre flux și reflux e de vreo 4-5 metri înălțime. Foarte interesante rocile astea. Să cobor un pic mai jos, cam pe acolo, și de acolo să încep să fac niște lanseuri.
mișcă zona asta. Cu siguranță e unul dintre cele mai frumoase locuri văzute de mine. Rocile ude sunt foarte alunecoase, așa că trebuie să am grijă. Ce spectacol! După cum vedeți, pe plaja asta cam umplut de oameni. Unii mai curajoși intră și în apă. Apa e destul de rece, are în jur de vreo 14-15 grade. Cam asta e treaba deocamdată. Facem mai mult hiking decât fishing. Da, na, e frumos. O să merg să mai caut niște locuri unde să am acces la apă. Aici la plaja asta pe care v-am arătat-o s-a cam umplut de oameni și nu prea mai e ok pentru pescuit. Dar na, rămâneți, țineți aproape că aventura nu se termină aici. Pescuitul e unul dificil, pentru mine cel puțin. Vă mărturisesc că nu am mai pescuit niciodată la sea bass. Nu cunosc nici zona, dar e o aventură adevărată. Vântul ăsta mă cam deranjează. Umflă firul. No, oameni buni, uitați ce drumuri au ăștia la țară. Înguste cât o singură bandă. Din loc în loc mai sunt zone mai late. Oameni buni, iată-ne la finalul partidei de pescuit la ocean.
rezultatul fiind 0, nu am reușit să prind niciun pește, nicio specie, absolut nimic. Dar per total mi-a plăcut foarte tare locul, zona în primul rând, o zonă pe care mi-am dorit să o vizitez, să o văd de mai de mult. Acum, uite, în lungul drum spre casă. Și asta-i treaba. Iarna nu-i ca vara, în est nu e ca în vest, frate, ca să citesc din clasici. Hai, v-am pupat, pace și numai bine!